Salutări tuturor! Întrebarea este: cum pot conecta Roland R26 la un aparat DSLR pentru a înregistra sunet cu o calitate mai înaltă în timpul filmărilor cu DSLR? Pentru a răspunde la această întrebare am folosit Roland R26, Canon 650D, un cablu audio tată-tată, mini jack de 3,5 mm stereo. Principiul: sunetul captat de R26 este înregistrat de DSLR prin lanțul ieșirea de căști a R26, cablul audio tată-tată, intrarea de microfon a aparatului DSLR. Prima observație: este important ca aparatul DSLR să permită ajustarea manuală a nivelului sunetului înregistrat. În cazul în care aparatul are doar opțiunea AGC, sunetul riscă să fie distorsionat sau să aibă hiss. A doua observație: nivelul de ieșire din căști la R26 dă nivelul sunetului înregistrat de DSLR. Dați nivelul căștilor la 0 și nu veți înregistra nimic. Dați-l la maxim și veți avea distorsiuni. Cum se face? Pasul 1. Pregătiți R26 pentru înregistrare. Alegeți microfoanele, interne sau externe. Procedeul nu se schimbă. Indiferent câte microfoane alegeți, în DSLR veți avea sunet pe două canale, stereo, pentru că înregistrați folosind ieșirea stereo pentru căști a R26. Apăsați REC odată și stabiliți nivelul optim pentru înregistrare. Păstrați sunetele cele mai puternice la maxim minus 6 decibeli. Cei mai mulți profesioniști recomandă totuși un maxim de minus 12 decibeli. Pasul 2. Conectați ieșirea de căști a R26 la intrarea de microfon a DSLR, folosind cablul stereo tată-tată. Pasul 3. Stabiliți nivelul de înregistrare în DSLR astfel: comutați pe manual, coborâți volumul de înregistrare pentru DSLR. La Canon 650D am obținut rezultate bune la 1, 2 sau 3 linii deasupra lui 0. De exemplu, acum înregistrez la 3 linii deasupra lui 0. Creșteți volumul de redare în căști la R26. Atenție! Rotița de volum a ieșirii de căști a R26 nu a fost prevăzută cu marcaje specifice pentru minim și maxim, așa că totul se bazează pe rotirea fină până în punctul pe care îl considerați potrivit. Asta înseamnă că vă va fi greu să rețineți setările. Vedeți și punctul 5. Scopul trebuie să fie un sunet puternic, dar fără distorsiuni și în același timp fără zgomot prea mult adăugat de acest lanț de înregistrare. Pe ecranul de confirmare a nivelului, la DSLR, ar trebui să citiți aproximativ aceleași valori ca la R26. Pasul 4. Opțional, dar recomandat. Cel mai bine este să înregistrați simultan sunetul și în R26. Aparatele DSLR nu înregistrează prea bine bașii în această combinație. Dacă alegeți înregistrarea simultană, folosiți în setările Roland 24 bit 48 de kHz. Pasul 5. Testați și verificați. Notați-vă combinațiile care au dat rezultatele cele mai bune și păstrați notițele alături de accesoriile R26. Întotdeauna verificați calitatea înregistrării folosind cea mai bună calitate audio disponibilă. Adică nu verificați cu difuzorul DSLR și nici chiar cu căștile R26. Surpriza plăcută este că verificând veți constata că aveți un sunet de calitate mai înaltă decât lasă să se înțeleagă ieșirea de căști a R26, care în combinație cu anumite căști ieftine produce un hiss evident. Gata! Succese nebănuite!